Salut și bine ați venit la prima serie de pe acest canal, Egg Wars, un game care tare îl iubesc, îmi place foarte mult și am început puțin mai târziu când mi-am dat seama să filmez, eram sigur. Acum așteptăm să facem destul de mult aeromarș. Așa, așa, perfect, lasă-mă în pace. Fiecare cu aeronul lui. Naiba. N-am blocuri. Da. O să așteptăm puțin până să acționăm, să ajungem în mijloc. Aici e video care face aici totul, cumpără iteme. Și vă aveți în descriere, cred că asta am zis tot din nou. De-abia aștept că mâine să filmăm o serie de Mirror's Edge. Și sper să ne destul de multe like-uri. Să fie apreciată acea serie. Mai repede încă 6 iron. Ala strâns 10 gold. Haide, că 4. Ca să upgrade. Nu mă duc. Pe ce să mă duc eu? Tu te țiganul ce-mi fură la iron. Ce nesimțit. Mă vine ăla la noi. Mă băgameș. Ăsta vine la noi, nesimțitul. Păi băgameș ceva în tine. Fugi. Trebuie mult iron. Mă, prostule, vine ăsta la noi, tu nu vezi? Hai, vine mă la noi, îndrăsnește. Tu te morți, mătii. Da, în jur că mă enervează. Uite altul. Bă, vin, vin. Uite-i pe aia, bă, prostule. Fii atent. Că pierdem. Muie. Cum o sunat asta. Așa. Mai vină tu. Să ne mai iei de noi. E gașca buci de fier. Cât aerul trebuie? 10 bucăți de aur. Hai. Hai repede. Așa, perfect. 10 bucăți de aur. Să luăm iron aici. Să luăm de mâncare. La noi tună nu se aude pe fundac, fiindcă avem doar 2 uși închise și cred că e... Bă! Ce s-a auzit? Ți-ai rupt coaile? M-am murit. Care dă noi, mă? Mâncate-ar foc. De aia strânsel, mă, 10 gold. Stai. Bă! Soca... Tu-ți knockback-ul tău. Tot te omor. Tot te omor, tot te omor. Și 20 bucăți de aur. Să mă fac full leather. Te naiba. Stai. Du-te. Țarcul tău. Uite, nesimțitul se face full iron. Omoară-l, dă în el, băgameș. Fii atent că-l trolezi. Nu! Nu sparge aici. Nu! Fii atent, nu spargi. Nu sparge. Nu spargi. Sparge aici, intru în tine, nu spargi. O să stăm așa la infinit până nu o să spargi. Nu! A spart! Du-te! Mai bine să mor. Deci cam tot a fost nume cu acest episod de Egg Wars. Ăsta a fost un luz care nu a fost destul de bine pentru luzul ăsta. Și mâine o să postez destul de multe episoade. Și până s-ar putea să fiu plecat timp de 2 zile. Și cam atât a fost nume cu acest episod. Eu am fost Skype. Pa!